Ce faceți? Nu-i lua Suzeta. Lasă-i Suzeta. Stai, voi? Sper. Îi las cu spălăm. E vezi, mama, e bună. Nu, mai Alex, dar tu i-ai dat Suzeta, măi, mama. Tu ai lăsat-o să-ți ia Suzeta. Uite, uite Suzeta ta. Tu ai lăsat-o să-ți ia Suzeta, mama? Ia-i Suzeta. Mami, ia-i Suzeta, mama. Fetița, mami, ce faceți? Aha, păi ia, mama, ia-i pe ea, așa, mama, pe ea să iei. Ai păpat. Pe ăia să iei. Ai tăi ai udat. Că noi n-avem. Ia-i, mama, fură-i. Ia-i, mama. Vezi? Mama, dar joacă-te cu Nicoleta, mama. Stai acolo. Ce ai găsit? Oh, nu, că sunt taște. Amândouă din picioare. N-am treabă. Uite, mama, la Nicoleta. Ia uite cum vrea Nicoleta să se joace. Și tu? Dăm jos Suzeta? Hai. Mă, frumoasă, mă. Uite, mama, pe Nicoleta. Alex. Hop. Ce faci? Hop, hop. Hop, hop. Hai, mama, joacă cu Nicoleta, mama. Unde duci? Unde fugi?